Darului a Fiului și al Duhului Sfânt. Amin. Sărăți pe Domnul. La ceasul pocăinței mă cercetez în tot, adâncul vieții mele și fără păcătuire, să-mi aflu orice vină, orice păcat să-l scot, să-l osândesc, să-l leapă, să-l aflu liniștire. N-am ocrăvit pe nimeni, dar buzele deja și ochii de dorințe n-au bilit ispite. N-am omorât pe nimeni, n-am ars pe nimeni, dar prea des și cu plăcere am mers pe căi oprite. Prea m-am temut de ochii străini și prefăcuți. Lumina cea din mine nu le-a învins studia. Și n-am luat în seamă dușmanii cei mărunți, nici vulpile mărunte ce mici răbia. Prea multă nepăsare am dat la cele mici, prea multă grijă celor ce le-am crezut de frunte, și azi văd că nu-i nimica de lepădare, și nici nu sunt pe lumea asta păcate prea mărunte. Nu-n orice timp blândețea smerită m-a însoțit, iertarea și tăcerea n-au fost mereu cu mine. Adeseori noapte nu m-am trezit, sculat grăbit, să chem din drum străinul, să-l ospătez la mine. A stat atâta vreme pe ușa mea zăvor și n-am spălat picioare spre Domnul prăfuite. N-am dat cu bucurie oricând la cerșetor, prea slobos mi-au fost câinii prin curțile grăbite. La ceasul pocăinței mă cercetez în tot și încerc zdrobit iertare, plecând zdrobit afrunte, căci toate sunt păcate de moarte câte-mi scot, dar cel mai greu e acela, că le-am crezut mărunte. Amin.